de acolo. Se vede mai bine, mă. Gata? Și, prostina omenească! Bă, mă bătos. Jumate de... Prostimea omenească! Stai că cu băbărul. Vrei să facă un fotocamping? Nu o bagi cu țigară. Prostimea omenească vrea să facă un fotocamping. Deci această sticlă va fi turnată capul unui prost sau unui prost. Urmează la paparazzi. Un show băgător cu Adi Balamuc. Ceva foarte frumos. Pasul 1. Găsim o proastă. Pasul 2. Tracționăm. Pasul 3. Mărțim să mă Pasul 4. Întrebăm unde-i picturești. Pasul 5. Ne căcăm pe raidere. Pasul 5. Ne căcăm pe nedere. Pasul 6. Mai bine ne abținem de la pasul 5. Că n-avem bani de hârtie. Ne abținem de la pasul 5. Că n-avem bani de hârtie. Pasul 7. Era să ne vă facerea și păstoria. Pasul 7. Ești să mai trag un pic. Bă, ai zis ceva și la cameraman, drag. Like post, cameraman, stai să te filmă și pe tine. Like Dan, cameramanul. Bă, le pune pe Facebook, Radu. Nu, mă, nu. Cascadorul filmează-l Radu, nebunul trage cu tunul. Hărdel! Filmați cascadorul. Pasul 8, activăm GPS-ul pentru găsirea unei babe sau unui prost. L-am găsit un prost, dar este pe partea stângă. Din păcate. Pe partea stângă. Este pe partea dreaptă. Verde, am și verde. Verde, boss. Like a boss. Like. Pasul 7, am găsit o proastă. Dar îi filmează. Dar nu te asculte. Nu! Nu e până asta, lasă-mă! Dar nu te asculte! Nu e posibil așa! Ia din ProTV-ul! Nu, mă dă la emisiunea de dragoste! Că fata asta cu cine? Ia! Să vezi câte like-uri face cu asta! Bă, dar nu pot să fie. Ca să ne înțelegem, cum zice profesorul meu de la școală, fostul civil. Bă, mă trage. Bă, niciuna, mă, să ne putem în ploacă. Băi, am intrat cu babe, bă, foarte s-au spovedit, le-a spovedit pompa de la gură, bă, să mai intrăm iar la lucră, închide-l. Așa, bun, bă. Am revenit din nou. Am revenit cu ceva mai frumos, dar ne filmează. Ia, ce bă, ia. Dar nu tac pe aia, bă, pe una singură, pe vezi. Pe una singură. Da, mă, deci tu dai cu bă? În pat. Bă, spune-te în pat și scoate telefonul, bă, de-așa. Urcă-te în pat, scoate telefonul. Bă, nu pășea. Pe una singură. În pat. Again! În pat, pe una singură. Nu te gativezi, bă, roșcata aia. Da, mă, de-acu, bă, bă, ce spune? Bă, ăștia nu. Nu, mă, nu. Am bine să-l pună ispravele taie. Da, agitat. Bă, de cu să găsim unii. Hai, mă, zice că zici. Ai dat, da? În prezent, pentru că nu am găsit nicio vagabontă să o dăm ca asta. Urmărim. Ne mai distrăm cu șoferul meu nebun, cascadorul Radu Diaconu Gheorghe. Uite că... În prezent actualul țigan urât. Cu lingura la gât. S-a dat să mergi. Hai, tu ești țigan frumos? Da, dracu. Țigan frumos. Ușor de cuieia. Nu sunt bea, doar mă prefac. El pare bea, dar nu e. Ia! Unde? O nebun.
Hai mă, că acum pe aici, mă rog, că trebuie să dă pisicoacă, mă, de-asta. Băi, hai să dăm, dă-o dracu, că o caut și n-o găsesc. Hai, deci cum e filmarea? Hai, pasul 1. Deci pasul 1 și... Filmează cascadorul. Pasul 1, claxonăm? Da, pasul 2, claxonăm. Pasul 3, claxonăm? Pasul 3, claxonăm. Pasul 4, ce e colană de mașină avem în spatele. Pasul 5, Ne chicăm? ne căcăm pe noi. De râs. Nu te plâng, că n-avem de ce. Să știe toate... Bă, dar niciuna pe care aș pura în gură Să ne băgăm, Radule. Niciuna puțin mai pe ele, la... Da, ne mă cu bine cameră? Dau bine la cameră? Ia! Bă, nu da, mă, bă, nu da, mă, filmează, bă. Filmează, tu mortul! Deci pasul care era... Bă, nu da, groapă! Filmează! Bă, pana capă la cap! Mergi! Și domnul! Deci și pe ăștia nu mai ai? Nu mai da, mă, bă, nu știi să mai pe ea. Bă, nu mai da! Băi, bă, hai mă, gata, termină-ți. Deci, Hai, ia asta. Gata, nu înțelegi, îmi pune pauză.